3 iezi. Băi, ciobanii din la voi, ia mai cagi din și-mpoi, Deci, a fost odată, ca niciodată, o capră. Dar așa o capră, cum n-a mai văzut lumea. Și avea capra 3 iezișori, năzbătioși și neastâmpărați, de parcă aveau Energizer. Primul ied era Eminem. Pe cel de-al doilea îl chema Snoop Dogg. Still Snoop Dogg, D.I. Still doing this, I just off the show. Iar cel de-al treilea ied, sau mai bine zis iediță, o chema Shakira. Într-o bună zi, mama capră îi cheamă pe toți și le zice astfel. Dragii mei copii, Eminem, Snoopy și Shakira, știți foarte bine cât de mulți sunt la voi și știți că aș face orice pentru voi. Însă în ultima vreme o ducem noi cam greu cu banii. Vă știți că mama are un mic business la Chișinău, vând praf de spălat de la firma Cocaina. Dar uite că acum trebuie să mai adun niște monete și de aceea plec la făcut bani peste hotare. Mă duc la Italia, la cules căpșuni. Voi să stați acasă, să fiți cuminciori și să nu faceți prostii. Mama o să se întoarcă de grabă cu multe, multe cadouri. Bine, mămico, o să ne lipsești mult, dar ce să facem dacă nouă ne este frică de lut? Când mă voi întoarce, am să cânt cântecul meu iubit. Iată cam așa. Și voi o să mă recunoașteți. S-a făcut, mămico. Noi o să te așteptăm cu nerăbdare. Au răspuns iezii în cor și i-au cântat mamei un cântec de rămas bun. Și-a luat capra zestrea și a plecat la Judea Văgzal. Și mă încăpa să mă duc undeva, să not un greu, să trec granița. Nori între grei, luna o ascund, uit-mi granișer, la fund mă afund. Doar un singur gând, la copchinii, la părinții mei, la bărbatul meu. Parcând de aer se pot traversa, de la mal la altul se pot înota, se pot înota, se pot înota. Des familia, cum pot să ajung? Pentru euro, la prășit din duș, ca de lumea în sat, tot te duci, te duci. Dar, în acest timp, lupul asculta la colț toate cele spuse de mamă. Și cine credeți că era lupul? Nimeni altul decât Osama Bin Laden, cel malefic și răzbunător. Și-a hotărât el să asalteze casa iezilor. Iezii însă își cătau de chestiunile lor și se ocupau cu orice ca să uite de plictiseală.
deodată s-a auzit o bătaie în ușă. Cel mai mare ied s-a apropiat încet de ușă și a întrebat: Cine e acolo? Plecați de aici, căci acasă nu este nimeni. Eu sunt mama voastră, am venit cu bani și cu cadouri. Mama? Dar de ce așa de repede te-ai întors? Lupul și-a dat seama că a spus o prostie, dar repede s-a corectat. Am câștigat la loterie, la telebingo. Iată de ce am venit așa de repede. Deschide, dracule, oi, dragule, dragul mami, lasă-mă să intru. Dacă ești mama noastră, atunci trebuie să cânti cântecul tău iubit. Au sărit de prin ascunzișuri iezii cei mici. Da, facem. Așa, DJ, muzica. Nu, asta nu-i mama noastră. Lupule, știm că ești tu, Osama. Alaf, Advan, fugi de aici, că chemăm acuș poliția. Dar lupul, cum văzuse că a dat-o de belea, a rupt-o la fugă. Iezii s-au bucurat și au continuat veselia. Lupul, enervat, a hotărât să facă ceva cu glasul și s-a înscris la concursul de la 5 la 10, ca să se învețe a cânta. După câteva emisiuni cu succes, lupul a decis să mai vină încă o dată la casa iezilor. A sunat la sonerie și de acolo s-au auzit glasuri de ieduți. Cine e acolo? A venit mămica. Deschideți ușa. V-am adus cadouri și bani. Noi nu deschidem ușa, că ne temem de gripa aviară. Hai că mama o să vă cânte un cântec. Atunci lupul s-a enervat, a doborât ușa de la intrare și s-a năpustit asupra iezilor. I-a mâncat repejor și a dispărut fără urmă. Când s-a întors mama capră acasă, a găsit o locuință în dezordine și pustie. Ea s-a speriat nespus de mult și a hotărât să cheme poliția. Молодец, пацан. Eu śmiał, szuberakiem. Eu śmiał, szuberakiem. Eu śmiał, eu śmiał, eu śmiał, eu śmiał, eu śmiał, eu śmiał, eu śmiał. Pacano nano, nano nano. Pacano nano, nano nano. Dar orice ce încercare de-a forțelor de ordine de a-i găsi pe iezii pierduți era fără succes. Atunci, capra s-a gândit să acționeze de una singură și după cum Bin Laden era primul candidat la suspecți, ea a hotărât să-l prindă în flagrant delict. A făcut o masă mare cu bucate și a chemat lupul în ospeție. Să-ți unim paharele, plătesc muzica să cânte, să danseze fetele. Vreau să beau, să urc fetele pe masă, să danseze din budic până dimineață. Lupul bucuros a acceptat propunerea și a venit la capră. Viva, frutina, bere Chișinău, răcituri, catlete, bomboane de sticlă, cărnați, capcioncă, numai ce nu era la acea masă. Veselia era în toi. Când, de pe acoperișul, a apărut spețnazul și câțiva băieți de la Tantal și l-au sequestrat pe Osama.
spuneți nimic. Tot ce veți spune poate fi folosit împotriva dumneavoastră la procesul de judecată. De asemenea, aveți dreptul la un avocat, au spus băieții, tocmai interesați. Lupul a fost supus unor interogări, dar el refuza să dea vreo informație și nici complicii nu și denunța. Atunci s-a trecut la încercări concrete. Și, minune, a ieșit primul el, Eminem. Dar iată că iese și Snoop Dogg. Still Snoop Dogg, D.I. Guess who's back? Still doing that show. Yeah. Check it out. Și în sfârșit a ieșit și Edița Shakira. Acum iarăși era familia întreagă. S-a bucurat mama capră, s-au bucurat iezii, s-au bucurat și polițiștii și cei din Opel Grupa, dar lupul nu se prea bucura. Pentru crimă trebuia să primească pedeapsa. Iată așa, după cum ați văzut și voi, binele învinge răul și adevărul iese la suprafață. Sper că povestea v-a plăcut tot atât de mult precum și mie.